8 afară, 20 în interior, plantele au crăpat. Plante protejate greșit, la primul ger și-au dat demisia. Dezastru, dezastru! Poate o să înghețe, ce ne facem? Când frigul vine de vreme și noi nu suntem pregătiți, cel care suferă e doar Yuzu. Ugo, facem ceva astăzi? Da. Prima dată facem o structură, nu doar pentru agril, nu doar ca să mențină agrilul. Facem structura pentru vânt, pentru a menține coroana în poziția corectă, dar cel mai important este pentru liniștea noastră sufletească, că atunci când vin gerurile aia puternice, deja este pregătită structura ca să acoperim. Atenție, dacă nu facem protecția asta cum trebuie, s-ar putea ca plantele noastre să sufere mai mult ca atunci când nu am face niciun fel de protecție. Ugo! Da. Vedeți, Ugo a pregătit structura. A tăiat bambusul, l-a fixat bine în pământ, a luat prima dată câteva măsurători încât bambusul să nu fie direct pe plantă. Planta să stea cât de cât lejer. Ce s-ar întâmpla fără această structură? Pânză de agril, dacă eu o pun în felul acesta, cuvântul devine parașută și noi nu vrem asta. Dacă ninge foarte mult, se acumulează foarte multă zăpadă pe agril și coroana începe să fie la risc să se rupă. Dar cel mai important este că acest agril, dacă nu este folosit atunci când trebuie, plantele pot să moară. Mai bine nu punem nimic decât să învelim direct cu agril. Așa, Hugo? Da. Bravo! Toate plantele au un sistem anti-îngheț natural. Dacă îl folosim greșit, aceste plante pot să ne moară. Ce se întâmplă în interiorul plantelor? Gândiți-vă că temperaturile sunt la fel, atât toamna cât și primăvara. Cum știu plantele când este primăvară și când este toamnă? Poate credeți că este teorie în zadar, dar asta vă face să înțelegeți de ce este bine să facem o protecție a plantelor în modul corect. Și nu este vorba doar de Yuzu. În general, la plantele care vrem să le protejăm pe timpul iernii, această informație este super bună. Deci, plantele știu când este primăvară și toamnă. Cum? Primăvara, temperaturile cresc treptat și intensitatea luminii. Atunci au un semnal de alarmă, plantele încep să se trezească. De ce? De unde se trezesc? Din hibernare. Când vine toamna, aceleași temperaturi, dar sunt în scădere treptată, graduală. Plantele simt asta, încep să reducă activitatea sevei, încep să își pregătească resursele pentru iarnă. Se numește substanță crioprotectoare. Ce este în această substanță? Sunt zaharuri, aminoacizi și proteine. Cum se produce această substanță? Ei bine, plantele încep să se pregătească și această substanță nu vine doar dacă plantele au simțit frigul. Dacă noi le acoperim începând de la începutul lunii noiembrie, le acoperim cu agril, ele nu vor simți frigul, iar când va veni acel frig adevărat, sunt KO, pentru că nu sunt pregătite. În momentul de față sunt cam 8-9 grade. O să vedem ce o să se întâmple în interiorul acestei structuri. Ugo, trebuie să mă ajuți. Da! L-ați auzit pe Ugo. Avem aproximativ 8 grade. Acum, Ugo, ia termometru și agață-l în interiorul structurii. Ugo, știi unde trebuie agățat termometru? Da.
De ce am pus termometru aici? Ca să observăm care este diferența dintre temperatura de afară și cea care se creează în interior. Cum noi îl acoperim. Ce vorbișe? Ai făcut bine structura asta, m-a ținut și pe mine. M-a ajutat ca să nu cad aici. Avem și puțin vânt, numai bine să ne dea de lucru. Să mai trebuie material acolo, Ugo? Da. Oh. Bisogna mettere questo così. Trebuie să vă zic ceva foarte important. Ugo nu știe niciun cuvânt în românește. Și am spus, fii atent, când crezi că este o întrebare, tu îmi răspunzi cu da, ca să iasă bine. Da, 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 da. Da. L-am trimis pe Ugo să caute ceva pietre ca să fixăm agrilul ăsta. Până se întoarce el cu pietrele, vă arăt panoramica de aici. Zilele trecute au fost -7, -8 grade pe timp de noapte. Vedeți, se mai vede zăpada, chiar a nins foarte bine. Am reușit să filmăm câteva secvențe atunci când a nins. Ați văzut și se vede chiar și pe fructele de yuzu. Nu este nicio problemă, yuzu e rezistent și va trece cu bine și iarna asta. Ugo pune niște pietre acolo să nu fugă agrilul. Pietrele ar fi bine să le punem atunci când acoperim, când facem protecția și o lăsăm peste noapte. Cred că au trecut undeva la 7-8 minute până Ugo a venit cu pietrele. Să vedem ce temperaturi sunt în interior. Ia să vedem. Sper că se vede. Sunt aproape 20 de grade. Deci ce se întâmplă dacă acoperim cu agril plantele noastre pe toată perioada iernii? În interior, cu acele călduri, gândiți-vă, puteau să fie și 15 grade acum în exterior. 8 afară, 20 în interior. Toate aceste plante devin murături. Am văzut foarte multe exemple de plante protejate greșit, iar în primăvară au murit. Mă întrebau de ce au murit plantele mele, pentru că eu le-am protejat foarte bine, dar în primăvară erau moarte, pentru că acele plante nu au mai intrat în hibernare. Pe lângă faptul că pot să moară, în primăvara nu va simți când este primăvară, nu va ști când să facă florile. Florile vor fi foarte, foarte puține dacă nu dorm cum trebuie. Mulți smochini au murit anul trecut pentru că nu au fost protejate cum trebuie. Iar când a venit frigul adevărat, plantele au crăpat. Ci sono. Am făcut structura care să ne țină agrilul, legăm agrilul acolo. După ce am legat bine aici, legăm și în partea aceasta puțin mai jos, lejer deasupra de coroană. Această structură deja în acest fel protejează foarte mult. Nu trebuie să acoperim până jos. Ați văzut ce temperaturi se dezvoltă în interior. Dacă vine brumă, planta este protejată. Dacă vine zăpadă, planta este protejată. Dacă este vânt, planta este protejată. Așa, Ugo? Da. Când trebuie să acoperim complet? Când sunt gerurile alea năprasnice, -15, -20 de grade pe timp de noapte și pe timp de zi când gerul persistă, când rămâne la -2, -3 grade. Vor fi poate câteva zile, va fi poate o săptămână. Dacă nu vor fi aceste geruri, acest tesut rămâne așa cum l-am pus. Mai mult de atât, trebuie să se descurce singur acest yuzu, trebuie să se aclimatizeze. Asta înseamnă aclimatizare, să simtă frigul. Cum facem o protecție cu scoarță de pin?
Dacă nu punem 4-5 cm, mai bine nu punem pentru că nu protejează nimic. Nu are niciun efect. Scoarța de pin protejează împotriva frigului, împotriva căldurii și a secetei pe timp de vară. Nu crește iarba și în plus menține o aciditate solului, ceea ce lui Yuzu îi place foarte, foarte mult. Hai să-i facem o glumă lui Ugo. Scrieți în comentarii. Da, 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 da. E important și ce fel de scoarță de pin folosiți. Dacă folosiți scoarță ornamentală, un fel de schije de lemn colorate, nu prea sunt bune. Eu am dus și în România 2 plante de Yuzu. Le-am plantat acolo la ai mei. O plantă mare ca și aceasta și una mai micuță, una fără fructe. Am avut la îndemână un sac de scoarță de pin de felul acesta și un sac din acela ornamental. L-am pus acolo, dar nu știu dacă este chiar bine. Nu vă recomand să puneți astfel de scoarță colorată roșu, verde. Nici nu știm ce substanțe conțin acele scoarțe de pin. Ugo deja a făcut marmeladă, gem de Yuzu. O să rugăm să ne spună rețeta. Rețeta cred că o să facă Judith, maică sa. Da. Și vă mai spunem ceva foarte important. Ia uitați-vă și voi cât e de dezordonat Ugo. Un pic de tesut pe aici. Ăla nu l-a legat bine și după aia vine vântul și o să cadă și o să usuce planta. Las că vede el. Deci ceva foarte important. Vineri, adică peste 2 zile, mergem la pepinierele Lenții. Au o grămadă de soiuri rezistente la frig. Nu știm foarte multe informații. Sper să ne lasă să filmăm acolo. Dacă nu ne lasă, o să vă dăm informațiile după ce venim cu plantele pe care le cumpărăm. Da.